Alege produse pentru cross-sell și upsell. Sugerează clienților alte produse care se potrivesc cu produsul curent. Cross-sell este o metodă de vânzare prin care îi prezinți clientului produse adiționale, complementare la produsul pe care tocmai l-a adăugat în coș sau l-a comandat. În funcție de produsul comandat, dar și de istoricul clientului, trebuie să îți cunoști foarte bine catalogul de produse și să îi pui la dispoziție opțiuni utile prin care să îi convingi că merită să cumpere ceva ce nu a intenționat de la bun început. De exemplu, pe lângă parfumul comandat, îi prezinți un ruj sau o paletă de machiaj. Pentru a selecta produsele adiționale prin care să faci cross-selling, dă click pe butonul Selectează produse și alege produsul sau produsele dorite din pop-up. În cazul în care produsul dorit nu se află în listă, căutarea se face pe baza codului de produs. Atenție! Când vrei să selectezi un produs, fie în secțiunea Cross-sell, fie în secțiunea Upsell, asigură-te că acel produs se află în stoc. Dacă ai introdus toate informațiile despre produs, nu uita să dai click pe butonul Salvează modificări din dreapta sus.